Bună dragilor și bine ați venit la o nouă filmare. De această dată te invit la 2 citiri de tarot, în cadrul cărora vreau să văd ce mesaj are Universul în acest moment să-ți transmită când tu ai intrat pe acest videoclip. Și avem numărul 1, piatra roz, numărul 2, piatra galbenă. O să te rog să alegi intuitiv și ne vedem la numărul sau la numerele alese de către tine. Începem cu numărul 1, piatra roz. Îți mulțumesc că mă urmărești, îți mulțumesc că mi ești alături. Dacă vrei și tu o citire pentru sufletul tău, găsești oricând pe noua aplicație Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Ai link în primul comentariu dacă ești curios. Hai să vedem, dragii mei, mesaje pentru numărul 1. Chiar este o citire exact genul acesta, cu acest pachet de tarot. Dacă vrei, cu drag acolo oricând ai nevoie. E gratuit. Da? Bun, văd aici o surpriză de la o femeie matură. Da? E cineva care, nu știu, se pregătește să vină de la drum către tine, îți aduce un cadou, îți face o surpriză frumoasă. Da? Poate avea legătură pentru unii dintre voi și cu ideea aceasta de, cum să zic eu, de zi de naștere pentru unii dintre voi. Da? Hai să vedem pentru tine. Avem aici o curiozitate plăcută. Da? Cineva e foarte curios să afle niște lucruri despre tine sau poate tu aici vrei să afli niște lucruri neapărat în legătură cu cineva. O companie plăcută, da? O companie plăcută, adică te întâlnești cu o persoană sau cineva vrea să te vadă, vrea să te întâlnească. E o discuție în legătură cu o pagubă, cu o pierdere, aici, din ce văd eu, da? Și, uite, mai văd un noroc foarte mare pe care îl ai tu în acest moment în legătură cu un bărbat matur. Pentru casa ta avem o petrecere, o amiciție, deci poate îți vine cineva în vizită sau mergi tu undeva, da? Te întâlnești cu niște prieteni sau îți vin rudele în vizită. Alții poate aveți un eveniment important în familie pentru care vă pregătiți. Ia uite, e un drum pe care îl faci. Deci fie îți vin persoane de la drum către tine, da? Fie trebuie să faci tu drum ca să te vezi cu oamenii respectivi. Și vede aici un noroc pe care o să-l ai, o bucurie. În curând, o veste rea, da? O veste mai puțin plăcută care apare. Hai să vedem. Lacrimi avem aici, deci o persoană supărată, tristă. Uite, în legătură cu o relație, cu un contract, în legătură cu o căsnicie. Nu știu, poate afli de niște persoane care au niște probleme într-o relație de cuplu. Da? Vestea asta, să știi că fie are legătură cu un bărbat matur, da? Fie bărbatul ăsta îți dă vestea. Da? Hai să vedem în viitor. O bucurie mare pentru tine. Ia uite, e o bucurie foarte, foarte mare. Proces și judecată. Este, nu știu, dreptate. Ți se face dreptate sau poate aștepți un răspuns legat de acte și atunci răspunsul e pozitiv. Da? Uite, e o bucurie mare privind, nu știu, o dreptate care se face în legătură cu o persoană vicleană, în legătură cu o persoană care nu are intenții bune. Da? Ce nu știi tu? Realizarea dorințelor. Tu nu știi aici că reușești să-ți realizezi dorințele, reușești să te bucuri de viață. Și nu știi despre o veste bună care apare. Da? E o veste bună. Ia să vedem că am mai sărit o carte. Uite, tu nu știi, nu știu, o scrisoare, o scrisoare pe care ai primit-o sau nu știi despre un e-mail pe care îl primești. O veste extraordinar de bună. Pe neașteptate, o surpriză pentru tine.
și o problemă de sănătate a cuiva. Doar că tu ieși bine din situația asta. Da? Poate afli de o persoană care are niște probleme. Și ce o să te mire în toată situația asta? Un blocaj sau niște piedici, un obstacol. Da? Și are legătură cu un final și cu un bărbat mai tânăr. Parcă în legătură cu un blocaj, da, ceva se finalizează. Ieși din blocaj sau pui punct la o situație tensionată, o situație care durează de foarte mult timp. Na, deci o să te mire o veste onorabilă, o veste extraordinar de bună. Și cineva care vrea să te revadă. Hai să vedem puțin despre ce este vorba, da? Ce nu știi tu aici? Ce-i cu vestea asta bună? De unde? Ia uite, e ceva legat de o femeie. Unii puteți avea o legătură cu o zodie de apă, rac, scorpion sau pești. Sau este vorba despre o femeie sensibilă, dulce, iubitoare. Este vorba despre o femeie care e foarte sufletistă, da? Aici. Este o persoană și ușor idealistă, da? Cineva care se pregătește pentru ceva anume sau cineva care se informează în legătură cu ceva anume. Pe neașteptate. Pe neașteptate avem un rege de bâte și 3 de monede. Deci pe neașteptate un prieten aici poate avea o problemă, da? Sau poate să fie o problemă legată de zona studiilor pentru unii dintre voi. Da? E cineva aici care învață ceva, e cineva care studiază o situație, analizează și urmează să primești o veste extraordinar de pozitivă. Să vedem ce o să te mire cu blocajul ăsta și cu omul ăsta aici. Ok, o să te mire, nu știu, o bucurie mică pe care o ai, da? Legată de un proiect, legată de o femeie. Parcă petreci, te simți bine, ești autentic. Dacă ești femeie, uite, poate să fie o bucurie mare pentru sufletul tău. Poate să fie o realizare legată de un proiect, legată de o sumă de bani, da? Poate e cineva care te invită undeva anume. Și uite, văd un final, o eliberare, o bucurie extraordinar de mare pentru sufletul tău. Să vedem îngerii romantici ce zic. Îngerii zic așa, că undeva nu mai există atracție, nu mai există chimie, da? Și mai avem că trebuie să fii atent la steagurile roșii, da? Trebuie să fii atent la acele informații, da? Care apar în viața ta. O dragoste adevărată, da? Că este o dragoste aici care durează o viață întreagă. Poate să fie vorba despre o relație veche care se rupe sau o relație foarte apropiată de inima ta care trece prin niște schimbări destul de mari. Da? Doar că văd și o persoană aici care e decepționată, da? Cineva care poartă o mască falsă. Da? Foarte interesant. Mai vreau niște mesaje din acest tarot. Da, deci asta voiam, confirmarea. Pentru tine ai să știi că urmează o bucurie total neașteptată. Poate să fie vorba despre o nouă persoană care apare, despre o eliberare foarte, foarte puternică. Da? Este o protecție divină pe care o ai, foarte, foarte mare. Dragii mei, acestea au fost previziunile pentru numărul 1. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă îmbrățișez cu drag, vă mulțumesc că mi-ați stat alături până la final și nu uita că dacă vrei o citire pentru sufletul tău, te invit cu drag și pe noua aplicație Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Îți mulțumesc încă o dată că mi-ai stat alături și să ne revedem cu bine și data viitoare. Bine ați revenit, dragii mei, cei de la numărul 2, cei care ți ales piatra galbenă. Hai să vedem așadar mesaje pentru numărul 2.
Îți mulțumesc că mă urmărești, îți mulțumesc că mi ești alături. Dacă vrei și tu o citire pentru sufletul tău, găsești oricând pe noua aplicație Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Hai să vedem numărul 2. Ce trebuie voi să știți? Care sunt mesajele? Ești norocos în acest moment. Niște noutăți plăcute, da, care apar. Legate de o problemă. Este o problemă aici care e de mult timp și în legătură cu asta, uite, primești niște vești care te surprind. Pentru tine, un noroc neașteptat. Uite, o bucurie. Poate să fie un noroc la bani, un noroc în dragoste. Ia să vedem ce e cu norocul. E un noroc legat de zona sănătății, un noroc legat de o problemă de sănătate. Ia uite, a ieșit noroc la dublu. Și ceva legat și de o persoană vicleană. Da? E o persoană șireată, e cineva care e răutăcios sau răutăcioasă. Pentru casa ta, noutăți la drum lung, deci niște vești care vin de la o rudă care este la distanță de tine. Sau poate aștepți pe cineva să-ți vină în vizită. Sunt niște vești aici, poate legate și de o călătorie pentru unii dintre voi. Ia să vedem. Da, aici în casa ta, uite, văd că îți vine cineva cu o veste bună. E un bărbat care ține sincer la tine. Poate e cineva din familie, poate este un prieten, poate este persoana iubită, nu știu. Dar e cineva care vine în casa ta cu veste și este o veste foarte bună. Da? În curând, intrigi între femei. Un moment tensionat, da? În relația cu o femeie sau în relația cu niște femei. Bucurie de departe avem aici și o bucurie mică. Da? Deci e o agitație, poate în legătură cu o călătorie sau în legătură cu cineva care e în alt oraș. Da? În viitor, da? Un prieten sincer aici. Deci niște vești aici în viitor pe care le primești de la o persoană sinceră. Este o persoană bună pe care tu te poți baza. Hai să vedem ce e cu prietenul ăsta sincer. O casă străină văd aici, da? Deci poate cunoști o nouă persoană. Uite, e ca și cum stai undeva la masă, discutați, analizați ceva. Te invită un prieten în oraș sau trebuie să mergi undeva anume. Și aici văd o surpriză, da, legată de un bărbat care are un aspect fizic mai tânăr, cineva care își schimbă destul de mult gândirea sau cineva care vrea să finalizeze ceva, vrea să rezolve o situație, da? Și omul ăsta e ca și cum vrea să te revadă pentru a rezolva ceva. Ce nu știi tu, o invitație pe care cineva vrea să ți-o ofere. Deci cineva vrea să te invite undeva sau poate să fie vorba despre o faptul că cineva vrea să te invite la o zi de naștere, cineva vrea să te invite undeva anume, este o persoană care vrea să te cunoască mai bine. Pe neașteptate, cunoștințe noi pentru tine. Deci pe neașteptate, uite, cunoști o persoană nouă. Te împrietenești cu cineva, pentru unii poate să fie și de dragoste. Este o persoană care apare și care îți dă o veste bună în legătură cu o supărare pe care o ai tu aici. Da? Și lăudat, onorat. Și pe neașteptate cunoști o persoană, poate este o persoană temătoare, este o persoană sigură pe ea, văd o persoană cu probleme financiare și o persoană supărată și încă cineva care e important, este o persoană sau poate este într-un moment important al vieții sale. Da? Ce o să te mire? Gelozie în toată povestea asta. Hai să vedem ce e cu gelozia, cine e persoana.
un blocaj, niște piedici avem aici. Da? Cineva care pune niște piedici în legătură cu o întâlnire, în legătură cu o conversație. Da? Și văd ceartă. Da? Ce o să te mire. Cineva care e agitat aici. Nu știu. Da, până la urmă văd că e cu realizarea dorințelor. Hai să vedem despre ce e vorba. În primul rând, ce nu știi tu aici? Cine îți face invitația? Despre ce e vorba? Ce se întâmplă? Are legătură cu o persoană care, nu știu, poate are multe lucruri de dus pe cap, da? Este cineva care trece acum într-o altă etapă sau poate este cineva care vrea să lăsați în urmă o apăsare care e destul de intensă aici și să mergeți cumva spre un nou început, spre o nouă situație. Da? E ceva legat de un blocaj sau e ceva legat de zona justiției, de niște acte. Lucrurile aici văd că se vor mișca încet, dar sigur. Cineva parcă e reținut de o femeie, de o situație. Hai să vedem pe neașteptate. Pe neașteptate e o veste bună pe care o primești într-o adunare de oameni sau o veste bună pentru casa ta. Poate să fie și o veste bună legată de o sumă de bani. Da? Și ce o să te mire? Ce-i cu toată povestea asta aici? O să te mire, nu știu, refuzul unei persoane sau cineva care evită să comunice. Da? Un împărat care are de luat o hotărâre sau este o persoană mai dură, nu-i neapărat să fie un bărbat, poate să fie și o femeie, deci e o persoană mai dură, asumată, da? Unii puteți avea o legătură poate cu un berbec sau cu un capricorn, mai văd aici. Uite, văd aici clar. Regina de bâte, turnul. Da, aici poate să fie un mic mare scandal, o mică mare discuție. Cineva care își arată fața. Da? E o rivală aici, da, despre care se află. Eremitul, o legătură cu zodia Fecioară. Deci, poate, știu eu, e cineva care vrea să dați cărțile pe față, numărul 2. Asta o să te surprindă foarte mult. Da? E cineva care parcă planifică aici o aventură, ceva intens. Da, hai să vedem acum și îngerii ce zic. S-a întors o carte, ci că trebuie să te deconectezi de lume. Cineva care se întoarce din trecutul tău și care îți poate face o invitație undeva, să vă relaxați, să vă simțiți bine. Și mi-apare o separare, foarte interesant. Deci te revezi cu cineva, poate ai niște discuții și apoi vă separați, da? Se separă drumurile. Și că este timpul să te eliberezi, este timpul să preiei controlul înapoi asupra vieții tale. Foarte interesant. Mai vreau și o carte din acest tarot pentru tine. Da, aici, uite, sunt niște vești pe care le primești, da? În legătură cu o întâlnire sau în cadrul unei întâlniri primești niște vești și poate inițial nu îți plac sau ți se par ciudate, mai poate să fie. Da? Dar uite, văd aici o surpriză și o veste tare bună legată de o sumă de bani, legată de dragoste sau legată pur și simplu de viața ta, pentru că aici văd o abundență, văd un moment de liniște, de pace, de relaxare. E o persoană aici puțin geloasă, puțin falsă,
Cuiva nu-i convine închiderea asta, nu-i convine separarea asta. Da? Deci, surpriza e ceva ce ține de un drum. Cineva care vine de la drum, un drum pe care îl faci undeva anume, ceva se întâmplă. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată pentru cei de la numărul 2. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă îmbrățișez cu drag. Vă mulțumesc că ați vizionat acest videoclip, mulțumesc pentru like-uri, pentru comentarii, pentru toate mesajele frumoase și de asemenea, dacă vrei și tu astfel de citire, găsești oricând gratuit pe noua aplicație Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Deci te invit cu drag acolo dacă ești curios, te îmbrățișez încă o dată și îți mulțumesc că mi-ai fost alături, să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.